Înainte de a disputa primul meci pe teren propriu la nivelul Ligii a treia, echipa de fotbal a ROC în Plug a avut programată astăzi o primă conferință de presă în care s-a discutat pe marginea proiectului a ROC în Plug, ce este în prezent și ce se vrea a fi, iar în fața jurnaliștilor au fost prezenți Gabriel Bălan, director executiv, Radian Nicolae, ofițer de presă, Corneliu Sorescu, director sportiv, Ionuț Mihu, antrenor principal, Ovidiu Tică, antrenor secund, Simon Măzărache, capitanul echipei Aro și Alin Buzărin, jurnalist, invitat special al acestei conferințe. Vă spunem un bine ați venit cu această ocazie la prima noastră întâlnire ce are loc după această mult dorită promovare în Liga 3. Ne dăm seama că pe umerii fiecăruia dintre noi apasă o responsabilitate importantă, având în vedere faptul că reprezentăm un club blazon, un club foarte important pentru acest oraș și pentru zonă și care are, așa cum știm fiecare dintre noi, un istoric pe măsură. Așa cum am declarat încă de anul trecut, după cum v-am spus, ne-am propus să facem lucrurile diferit, fără compromisuri, să încercăm prin acest proiect al Centrului de Formare, ARO Mușcelul Câmpul Lung, să fim, dacă doriți, o mărturie și o mireasmă de bun miros pe care să o lăsăm în urma noastră. Și de aceea am căutat și am încercat și o parte din această echipă se află chiar în fața dumneavoastră astăzi, să construim o echipă profesionistă și dedicată. Discutăm despre un proiect pe termen lung, așa cum am anunțat încă de la început, sub forma acestui centru de formare și ne dorim ca el să devină, să se susțină singur în timp. Sigur că până vom reuși să punem la punct toate procedurile și instrumentele care ne vor ajuta să facem o selecție efectivă pe această zonă, ne-am orientat inclusiv către jucători din alte zone ale țării și în momentul ăsta putem să spunem că la echipa mare, din 24 de jucători, 12 jucători, deci jumătate din lot, sunt jucători care sunt născuți 2004 și mai târziu. Deci asta ne oferă o perspectivă adevărată, ca să zic așa. Din alt punct de vedere, suntem cumva dezavantajați de lipsa unei infrastructuri corespunzătoare, adecvate aici și acest lucru îl resimțim în special când venim și discutăm de grupele de copii și juniori, care sunt destul de numeroase și programul este destul de încărcat, având în vedere că trebuie devalcate din punct de vedere orar în fiecare zi, aproape fiecare zi este plină de antrenamente și de sesiuni de pregătire din punctul ăsta de vedere. Deocamdată reușim să compensăm prin baza sportivă modernă pe care știți cu toții că există în acest moment la Dragoslavele. Au fost totodată declarații ale antrenorului Ionuț Mihu cu privire la startul de sezon. În cele două etape disputate, ambele în deplasare, ARO a obținut o victorie 4-0 la Dunărea Giurgiu și a înregistrat o înfrângere 0-2 la tricolorul Breaza. Am avut prima etapă, meciul de la Giurgiu cu Dunărea, în care am făcut un meci foarte bun. Am întâlnit o echipă nou promovată, care încă cred că nu s-a așezat foarte bine. Un teren foarte bun și asta ne-a avantajat foarte mult. Noi încercăm să implementăm un stil ofensiv de a aborda partidele. Meciul 2, deși consideram și considerăm în continuare că am avut echipa mai bună, din păcate n-am reușit să luăm cele 3 puncte. Un teren mai puțin bun și o echipă care s-a apărat jos, agresiv și a dorit victoria. Nu am gestionat foarte bine câteva faze și atunci ne-a costat. Referindu-se la proiectul ARO Câmpul Lung, jurnalistul Alin Buzărin a apreciat faptul că acesta este unul exclusiv privat. Am venit de foarte multe ori în zonă, sunt cam la 2-3 săptămâni prin Lerești, am niște prieteni, vin pe aici, de știu cam cu ce se mănâncă zona Câmpul Lungului. De ce sunt însă la această, pe acest scaun și la această masă? În primul rând pentru că începe ceva privat. Eu de 10-15 ani încoace sunt un adversar declarat al fotbalului de partid și de stat, care, cum să spun eu, de care colcă România și nu vreau să-mi imaginez cam ce va fi acum, în toamna asta, la anul, până în toamna viitoare, când vor fi alegeri și câte promisiuni se vor face și după aia câte zeci de echipe se vor duce în cap.
Pentru că primarul, dacă iese, nu-l mai interesează, dacă nu iese, iarăși nu-l mai interesează. Câți jucători vor rămâne pe margine? Bun, aici este o chestiune complet privată. Mă bucur iarăși că, cum să spun eu, liderul acestei inițiative, domnul Manu, nu a acaparat masa și microfoanele și este undeva într-un colț de sală. În foarte multe locuri asta se întâmplă, adică nu e conferința echipei, e conferința patronului. E acțiunea patronului, e echipa patronului, e antrenorul patronului, sunt schimbările patronului, că doar de-aia avem telefonie mobilă. Acum, sigur, ce vrea să se facă aici, înțeleg că vrea să se împine performanța, bun, la nivel de Liga 3 deocamdată, cu formarea, cu venitul jucătorilor din spate, care asta este foarte important. Nu știu ce arie de selecție înseamnă Câmpul Lung, Dragoslavele, încă niște localități, dar poate că la un moment dat, așa ca și la Academia Hagi, de unde vine domnul Ionuș Mihu, vor veni și din altă parte, școlarizare, cazare, terenuri, tot ce trebuie. E un început. Și acum zise poetul, ca să zic așa, un mijlocaș central de la Unirea Alba Iulia, numit Lucian Blaga, orice început se vrea făcut.